Bună ziua! O să începem un pic mai repede, deoarece s-a declarat un pic și nu vreau nici să vă rețin foarte mult. Angel Vlad este numele meu, am 28 de ani și o să vă demonstrez dacă este un doritor și o să vă explic un tip de terapie din Reiki, mental-emoțional. Se poate aplica și dacă nu există inițieri pe acest sistem. Dar înainte de toate, ca să știu măcar cum stăm, cunoașteți ideea de Reiki? Da. Sunteți și inițiați? Adică aș vrea să ridicem una ce inițiați, măcar ca idee. Ok, super tare. Bun. Cum am spus, o să arăt două variante, atât cât și pentru inițiați, cât și pentru cei care nu au această inițiere, deoarece funcționează foarte bine atât timp cât suntem conștienți, prezenți și chiar credem că funcționează. Repet, nu o să dau niciun alt exemplu în afară de ceea ce eu nu am testat, experimentat și obținut rezultate. De aproximativ 2 ani sunt terapeut, pe lângă ceea ce fac, am un business în domeniul regimului hotelier, cu câteva apartamente, eu sunt din București și am văzut că îmi pot influența atât sănătatea, relațiile, ok, general vorbind viața, dar mediul înconjurător prin intermediul Reiki și am văzut că este serios, fac pentru care mă tratez serios și iau în serios acest lucru. În legătură cu terapia mental-emoțională, sunt programe pe care noi le recepționăm și rămâne tipărite în minte, probabil încă de mici copii, fără care noi să conștientizăm acest lucru și le luăm ca atare, ghidându-ne prin tot ceea ce facem, spunem, gândim și, evident, experimentăm. Aceste programe, la un moment dat, se pot transforma, materializa în anumite dureri, stări constante de neplăcere, de a nu fi mulțumiți de ceea ce trăim și e important să conștientizăm că ceva nu merge. Făcând același lucru fără să schimbăm ceva, nu vom obține niciun rezultat. Cum am spus, nu o să vreau să vă pierd foarte mult timpul și vreau să vă intru direct într-o demonstrație cu practica. Voi demonstra, în primul rând, pentru cei care nu au inițieri, și anume, ca paranteză, acest mod de a ne conecta și de a ne deschide chakrele palmelor, practic ne folosim de propria energie, se întâmplă prin a ne freca energic timp de 30 de secunde puternic palmele, dacă doriți să faceți paralel cu mine, bine, dacă nu, mă puteți urmări, ok, până simțim evident că mi se încălzesc foarte puternic palmele, simțim vibrații, înțepături, în acel moment chakrele palmelor sunt activate. Batem de 3 ori din palme și le suprăm pe lângă toate. Când se simțim, evident, deja simt înțepături destul de puternice, probabil și dumneavoastră. Cum am spus, în prima fază voi vorbi pentru cei care nu au inițiere, căci o puteți face. Palmele în gașo, între 3 și 5 minute, când inspirăm, ne gândim sub ombilic, la buricul nostru, să zic, acolo se va concentra toată energia și puterea pe care noi o vom direcționa, să zic, pentru acest program pe care am dorit să-l ștergem. Fiecare știe despre ce este vorba, dar probabil la o următoare demonstrație o să le facem concret. Ok. Inspirăm gândindu-ne la ombilic, expirăm gândindu-ne la palme. 3-5 minute se face acest lucru. Nu ne mai interesează alte lucruri, contează foarte mult să fim conștienți și prezenți către această terapie. A, că există o maimuță, iertați că vă întreb, există o maimuță care ne tot bâzie și ne gândurile acelea, maimuță beată, îmi place să-i spun. Există o tehnică de executat 3 respirații puternice, de inspir puternic, apnee 5 secunde și expir puternic, astfel încât să încercăm să ne lipim abdomenul de stomac. Făcând de 3 ori acest lucru, intrăm într-o stare alfa și efectiv suntem, mă iertați expresia, ca niște tute, așa. Adică chiar nu mai contează absolut nimic în momentul acela. Revenind. În momentul în care trec aceste 3-5 minute, palma stângă vine pe ceafă, la medula, aici, iar palma dreaptă pe frunte. Sunt două variante. Fie așa, fie așa. Și vă spun imediat de ce. Arta în această terapie este de a găsi exact nu neapărat mantra, cât ceea ce dorim să locuim, că vrem pace, că vrem liniște, să dispară durerea de cap, durerea de picior, durerea de spate. Asta ține de fiecare în parte. Hai să spunem, să mă rezum la cum mă simt bine din toate punctele de vedere. Pentru următoarele 3-5 minute, stând cu palmele așa și apăsându-ne aici între ochi, ok, cu ochii închiși, relaxat, putem mentaliza și repeta în gând acest lucru. Mă simt bine din toate punctele de vedere,
Eu aleg de obicei să spun în gând, fiind și în această stare de relaxare. Dacă vă este confortabil să spuneți voce tare, este în regulă. Probabil ar fi bine să nu faceți în public, ca să nu o să uite oamenii ciudat. Dar, la urmă, nici nu mai contează acest lucru. Ok. 3-5 minute vom spune acest lucru și ne strângem aici. Se întrestrâncene, se duce direct în al treilea ochi. După aceste 3-5 minute, putem deschide ochii și doar stăm. Stăm și acest lucru înseamnă sigilarea programului pe care noi l-am introdus. În speță, mă simt bine din toate punctele de vedere. Dacă nu vorbim de ceva, o situație nu neapărat gravă, ci ceva ce stă de foarte mult timp în corp, hai să ne rezumăm la strict o durere, de cap sau de picior. 4-5 terapii sunt suficiente. Veți vedea. 4-5 terapii. Dacă vorbim de un program care stă și lucrează în noi de ceva ani, eu merg pe varianta de 21 de zile, pentru că în acel moment devine obicei și știți foarte bine, se schimbă cumva ca o minciună repetată de multe ori, devine realitate. Repet, acest lucru l-am folosit pe mine și funcționează. Pentru cei care au inițiere Reiki, a doua variantă de terapie, vom folosi două simboluri. Sei Reiki, care este simbolul mental-emoțional, și Chokurei. Toată energia concentrată aici acum. Cum am spus, pentru unii inițiați, palma stângă aici. Dar, în momentul în care vom desena aceste simboluri, cu palma dominantă, poate fi stânga sau dreapta, nu are importanță, aici pe ceafă, ne desenăm Sei Reiki, îl mentalizăm și spunem în gând Sei Reiki, Sei Reiki, Sei Reiki de 3 ori, ca să ajungă cele 3 luni, după care Chokurei. La fel. Se Reiki îl desenăm o singură dată și îl verbalizăm, mentalizăm de 3 ori. Este important, evident, să-l și vizualizăm. Se Reiki, da. Se Reiki. A verificat, știu. De ce Se Reiki? Sehikiu, fiind simbolul mental-emoțional, acolo acționează ceea ce dorim să schimbăm. De ce punem după Chokurei? Pentru că amplificăm cumva puterea acestei intenții. Face sens cât de cât? Da. Ok. Bun. În afara de acest lucru, este cineva care face terapii sau ar dori să facă acest lucru pentru altcineva? Deoarece aș dori să vă demonstrez cum fac eu această terapie către altcineva. Doriți să vă arăt dumneavoastră? Ok, haideți să iau un scaun. Da. Ceea ce înseamnă că în acest moment cumva îmi dați acordul să fac o scurtă terapie. De aceea, evident, este liberul arbitrul dumneavoastră. Bun. Îmi spuneți, vă rog, numele dumneavoastră? Constanța. Constanța. Okay. Ne-am mai întâlnit? Da, sim. Doar că nu am reținut, nu mă iertați. Ceea ce fac în acest moment este o conectare pe care o fac general valabil cu oricine încep o terapie. Neavând contact cu doamna Constanța, e important cumva să pătrundem unul în câmpurile celuilalt. Și în acest moment îl simt ok. Repet, acum va fi o demonstrație exact de cum fac terapia. Îmi fac iertările cu doamna Constanța, o iert pe Constanța pentru tot ce a greșit față de mine acum și altă dată și cer iertare Constanței pentru tot ce a greșit față de mine acum și altă dată. Inspir și expir. Și aici desenez, nu știu dacă o să vezi, dar okay. Pe ceafă, se echi, împing, se echi, se echi, se echi. Am și desen, deși nu faci desenul? Da. Chokurei, Chokurei, Chokurei. În acest moment, doar stau, 3-5 minute. Când inspir, mă gândesc la buric, când expir, mă gândesc la palme. La fel, este important să facă și pacientul. Fiind oricum o demonstrație și tot voi face terapia propriu-zisă, ce algoritm ați dori să repet? Și vă repet împreună. Mă simt bine în toate punctele de vedere? Exact. Okay. Nu fac acest lucru momentan, ci doar inspir gândându-mă la buric, expir gândându-mă la palme. După care, după 3-5 minute, mut palma în acest fel și mă uit direct între ochii pacientului. Ținescris sau? Ok, și acum dacă doriți să mă vedeți mai de aproape, e regulă cum doriți mai. Iar eu îi repet acest lucru. Mă simt bine din
Mă interesează să știu cum faci tu ca să știu cum să fac și eu. Atunci da, vă uitați la mine. Da? Okay. Mă uit direct între sprâncene și spun, mă simt din toate punctele de, din toate punctele de vedere. Și transmit acest lucru de 5 minute. E bine dacă faceți acest lucru, această terapie, să anunțați pacientul că vă veți apropia de față, că s-ar putea să se sperie. Eu am uitat odată și era să cadă de pe scaun. După aceste 3-5 minute, sigilăm ceea ce s-a introdus ca și nou program. Nu mă mai gândesc la absolut nimic. Oricum, făcând terapie, singura și cea mai importantă persoană în acel moment este pacientul. Nu mă interesează nimic altceva și toată atenția și focusul și energia este aici. Necondiționat. Nu mă interesează sau să mă concentrez la oleu să fac bine sau tot. Știu că ceea ce se transmite nu este de la mine și este o conectare de la sursă. Eu sunt practic doar un canal. Cam asta este baza. În momentul în care apare implicarea emoțională cam în tot ceea ce facem, vorbind aici strict de terapie, ajungem să dăm de la noi. Și dacă nu stăm bine cu protecțiile și așa, s-ar putea să ne dezenergizăm destul de puternic. De aceea, cu detașare, dar în același timp credință că ceea ce se face, se face bine și cu gând bun. Mai ales cu gând bun. Atât. Și cam asta este terapia, mare parte. Mulțumesc. Cu drag, să fie de bine. Deci, care era cele două simbole? Seiheiki și Chokurei. Doar aici pe aceea. Este dat o singură dată, implementat. Da, se implementează, adică chiar se atinge. Se spune Seiheiki, Seiheiki, Seiheiki. În gând și Chokurei. Și după aceea, cu timp, pacientul să fie închis, se concentrează când până când pe celălalt. Da. Este, pacientul nu se concentrează la simbol în sine. Asta este strict treaba terapeutului. Okay. Ce poate face pacientul? Mă întrebați, anticipez faptul că sunteți terapeute și dumneavoastră și ok. Îi puteți spune pe durata terapiei, până să înceapă acest algoritm, cum mă simt bine din toate punctele de vedere, la fel ce făceam și în început. Când inspir, mă gândesc unde se strânge practic toată energia vitală, da? Și când expir, mă gândesc la palme. Amplifică și e cumva un ajutor reciproc, se grăbește procesul. Dar asta ține foarte mult și de neapărat credința, cât de dorința pacientului care chiar să îmbunătățească. Repet, eu am folosit acest tip de terapie pentru... Am început cu mine, ca să pot să fac și pentru cei din jur, am început cu mine, ca să știu dacă funcționează. De la dureri, de la influențe din mediul înconjurător în care trăiesc, au funcționat până la... Am început cu membrii apropiaței familiei, cu bunica mea. Bunica mea, spre exemplu, nu putea să-și ridice mâinile mai mult de atât. Am fost la diversi ortopezi și... Ni s-a recomandat un... procedeu terapeutic, să zic, destul de costisitor și am zis, ok, dacă știu să fac asta, măcar să încerc. 10 terapii, cam atât a durat și uitase care dureri. Pentru mine a fost un șoc, dar am zis, ok, în momentul ăla am zis, serios, e important să fac acest lucru, meditație. Funcționează, da. Și cred că fără o prea mare implicare emoțională, nu? Păi, cred că, țin să cred că aici face, aici cumva poate fi o... Da. Pentru că de multe ori, cum am spus, am acest business separat față de ceea ce fac cu terapiile în domeniul imobiliar, în regim hotelier. Iar eu fac acolo terapii pentru deschidere de drumuri, pe ca să atrag clienții care vor, pot și trebuie să vină. Fac curățări după fiecare eliberare de cameră. Adică e ceva puțin atipic față de... Și folosesc aceste simboluri cu tot. Funcționează și... Chiar e ok. Mai aveți întrebări? Ce... Vă rog. Îți doriți să reiau ca să... Ok. Da. Eu la fel, în secunda 2, doar când mă gândesc, când încep să mă gândesc, să încerc oarecum o conectare ca să fac o terapie, chiar dacă vorbesc de astral sau fizic acum, mai a crescat un instant. Sunt oameni care râd, oameni care flatulează. Adică sunt foarte multe modalități prin care reacționează corpul. Da,
Asta vorbeam și cu maestrul meu, să zic, cel de la care știu majoritatea, de maestrul Dorocica, probabil știu sau nu. Cine? Dorocica. Nu se întreba. Da. Cu el am început, de la el știu majoritatea lucrurilor și l-am întrebat, măi Doru, mă ia căscatul doar când am plecat cu gândul acolo. Și zice cumva, în astral, ca să ne primească, trebuie să fie cumva curăței și asta poate fi cumva tradusă ca un fel de curățare prin acest cascat. Și în constelație, când am făcut, am retrăit exact acest sentiment. Căscate... Da, și cu... căscate de curățare. Da, da, e, exact. Deci e regulă, adică chiar e foarte bine. Alte întrebări mai aveți? Sau am fost atât de clar încât chiar vă apucați de treabă și... Da, păi fix jumătate din timp o să iau de la cuvântul și... Sigur. Puteți chiar să mă filmați, adică... Vorbind, ok, le voi face pe amândouă atât pentru cei care nu au, cât pentru cei care au inițiere. Bun. Începem cu activarea palmelor, chakrelor palmelor pentru cei care nu au inițiere. Timp de 30 de secunde ne frecăm energic și puternic palmele până simțim înțepături, căldură, furnicături. În acel moment conștientizăm faptul că au apărut aceste senzații și iar chakrele palmelor sunt activate. Batem de 3 ori din palme, le scuturăm, putem să mișcăm de câteva ori, doar să facem această sesizare de senzații. După care, 3-5 minute în gașă, când relaxat. Când inspir, mă gândesc la burii, când expir, mă gândesc la palmele mele. Dar relaxat, nu încordat, nu... Iar, revin cu o paranteză. În cazul în care apar foarte multe gânduri sau lucruri care nu au legătură cu această terapie în sine, inspirați puternic de 3 ori, apnee 5 secunde, cam asta înseamnă. De 3 ori facem acest lucru, se duce mai mult abia de la culcare și ne lasă în pace, suntem doar noi prezenți în acest moment. Ok, revenind. După aceste 3-5 minute, palma stângă pe ceafă, palma dreaptă, așa sau așa. Dacă ținem așa, în momentul în care ne alegem afirmația, apăsăm și spunem, mă simt bine în toate punctele de vedere. Pace, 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 liniște, liniște, liniște. Durerea de cap a trecut, durerea de cap a trecut, durerea de cap a trecut. 3-5 minute. După aceste 3-5 minute, stăm, nu ne mai gândim la nimic, iar această afirmație se sigilează mental-emoțional, să zic. Asta este exemplul pentru cei care nu au inițiere. Pentru cei care au inițiere, doamna Constanța, ne desenăm direct. Seiheiki, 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 ciocurei, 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 3-5 minute, inspir gândindu-mă la buric, expir gândindu-mă la palmele mele. După care... La autotratament. Da, la autotratament. Mi-a venit acum chestia asta ca și completare. Dacă nu facem așa și facem doar așa, ne putem gândi între sprâncenele noastre. Da. Direct. Da. Ok. După ce facem acest lucru, la fel ca și la cei care nu au inițieri, 3-5 minute, nu mai mentalizăm nimic, doar stăm relaxați, putem chiar să ne bucurăm și să considerăm, folosindu-ne cumva de principiul legii atracției, că acest lucru deja s-a îndeplinit. Încercați, funcționează. Nu vă lăsați demoralizați dacă după 2-3 terapii nu funcționează. Dați-vă timp. Eu, în general, dacă vreau să implementez ceva realmente în viața mea, în obiceiuri, în program, îmi dau minim 21 de zile. După care devine natural și, cum am spus, înlocuim cu o minciună care va deveni realitate, ceva ce să ne facă plăcere. Vă mulțumesc mult de tot pentru că m-ați ascultat, să vă fie de folos și să aveți un weekend plăcut. Ne-a părut bine.